Astăzi am o frumoasă dedicație muzicală pentru o doamnă deosebită, pentru doamna Alina, cu mesajul: Dumnezeu să-ți dea sănătate, să te ție veselă, fericită și sănătoasă, așa ca până acum, și să ne vedem la ziua ta cu bine, să facem o petrecere ca în filme. Nu som rău, dar mă pot face de nu mi-s lăsat în pace, ca să văd de viața mea și apoi lume îi vedea. Nu som rău, dar-s prost de bun, mă, astea despre tine îmi spun, că ea m-a ajutat la greu și pe el de mi-o vrut rău. Și când am fost mai năcăjit, lume nu mi-ai dat nimic, mă, dar acum că am de toate, mi-ai băgat cuțitul în spate. De-am putut l-am ajutat și pe care n-o meritată, mă, și de pot îl mai ajut. Au, Dumnezeu îmi dă mai mult. Și n-ar da prietenii mei, mă, să mă bag slugă la ei, să fiu cu picior în groapă, să la după și bea apă. Mereu tata îmi spunea: ai grijă că lumea e rea, și atâta-s prieteni cu tine până poți să le faci bine, să n-am apă de beut. La dușman nu mă împrumut, mă, și să știu de-o fi să pierd. La ei nu mă duc să șer, de-am putut, de-am ajutat. Atunci când ori meritat, mă, lasă-mi dea Dumnezeu, pe cât ți-am ajutat eu.